Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Există o modalitate în care citesc sau studiez sau meditez Scriptura, este citind un text. Înainte când citeam Scriptura, o citeam, mai să zic, cronologic, linear, da? Geneza, Apocalipsa, Geneza, Apocalipsa. Dar apoi a venit momentul unde, având anumite texte din cauza citirii, e foarte greu acum să citesc Scriptură fără că textul care îl citesc să nu mă trimite într-o altă carte sau, de fapt, în alte cărți din Scriptură. Și, de exemplu, chiar dacă, de exemplu, studiez viața lui Samson și meditarea și cuvintele sau versetele care îmi vin, îmi trimit în Noul Testament, îmi trimit, de exemplu, în Evanghelia, nu o să spun, Doamne, uite, eu citesc Samson, hai să lăsăm Evangheliile, hai să continui să studiez Samson, pentru că dacă fac asta, cu siguranță voi stinge uneori Duhul care vrea să-mi arate anumite lucruri. Zic asta pentru că probabil ai remarcat când studiem o carte, cum de exemplu studiem, sau pe un personaj, cum de exemplu studiem viața lui Samson, mă trezesc și mă duc în Evangheliile sau în Noul Testament sau în alte texte și apoi mă întorc și apoi din nou mă duc, pentru că din prisosul inimii vorbește gura, pentru că efectiv așa îmi vorbește Scriptură și nu pot să zic, pe stai, nu, sunt în judecător, ce să caut în cartea Proverbelor sau ce să caut în cartea lui Marcu. Da? Deci, ca să înțelegi de ce, bine, unii înțelegeți, dar poate cei care sunt noi. Deci studiam Samson, viața lui Samson, chiar dacă deja de ceva timp, de când am ajuns cu episodul cu, eram să zic lupi, nu lupi, les renards, cu vulpi, da? Am văzut, am vorbit despre ingredientul esențial, pentru că tot ce a făcut Samson să prinde acei vulpi, nu 30, dar 300, o muncă extraordinară, să le prindă, să lege coada lor. Toți animalele care au coz, du-te și prinde coada lor, să vezi reacția lor. să înțelegi cât de muncă a făcut. Și totuși dacă la sfârșit și l-a legat coza, a pus făclile, dar dacă la sfârșit nu ar fi pus focul, tot sistemul care a făcut nu ar fi adus pagubă care a adus, pentru că ar fi lipsit un ingredient esențial. De acolo am pornit cu un ingredient esențial și m-am dus, am văzut anumite aspecte. Și apoi, tot acel episod, am văzut că Samson nu avea doar mușchi, nu avea doar putere, a avut și înțelepciune. Și am mers în Evanghelie, ne-am uitat la înțelepciunea în acțiune în viața Domnului Iisus. Nici nu am terminat, dacă stai să mă uit acolo, pentru că nici n-am ajuns la răspunsul Domnului Iisus când le spune: cine dintre voi e fără păcat să arunce primul. Și răspunsul lui, am abordat doar aspectul tacerii lui. Dar apoi și răspunsul când a deschis gura a fost extraordinar. E interesant de studiat și răspunsul lui, care a fost așa de înțelept că nu a răspuns nici da, nici nu.
a ieșit total din contextul care ei l-au adus. Ceea ce este din nou o marcă de înțelepciune. Unde înțelegi că nu ești obligat, nu ești forțat să intri tot timpul în jocul sau în scenariile care oamenii te pun. Ai libertate să ieși și să vii cu o altă perspectivă. Dar asta este un alt subiect. Acum aș vrea să, totuși, dacă am văzut puțin, îți dai seama, am văzut puțin așa despre înțelepciune, aș vrea să vorbesc puțin despre aspectul, totuși, puterii, și apoi să ne întoarcem la Samson, dar aspectul puterii dintr-un anumit punct de vedere și anume este moarte în oală. Și o să faci conexia. Sigur, la un moment dat faci conexia. De ce am ales să vorbesc despre moarte în oală? Deci voi citi text în 2 Împărați. Voi introduce și mâine o să continuăm. Și poi mâine probabil. Dar cred că este o temă foarte actuală și aspectul care voi aborda, deși extrem de important, e încă necunoscut de mulți copii sinceri, onești al lui Dumnezeu. Și ce se întâmplă când copiii lui Dumnezeu onești și sinceri intru un aspect important, sunt ignoranți, ce se întâmplă? Osea ne spune ce se întâmplă. Poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Așa că o să iau timp să merg pas cu pas, că dacă îți zic dintr-o dată, o să fie puțin brutal, dar o să merg pas cu pas și o să vezi cum, chiar și în zilele noastre, este moarte în oală, exact din același motive pentru care s-a trezit să fie moarte în oală, dar nu oricare oală. Dacă era vorba, e moarte în oală și era oală vrăjitoare de nu știu care sat, nu știu care sunt satele vestite pentru vrăjitoria în România, dar de unde m-am născut erau anumite zone vestite și atunci zicea, vrăjitoarea de la. Și zicea că acolo ei nu mai sunt la gimnaziu, au trecut de liceu, sunt la universitate în domeniul respectiv. Nu e vorba de oală unei vrăjitorii, nu e vorba vrăjitoare, nu e vorba de oală unor idolatri, e vorba de oală fii prorocilor. Adică, probabil, cei mai consacrat, onești și sinceri din popor de atunci. E vorba de oală fii prorocilor. Ți amintești când ne uităm, de exemplu, la Elisei, când a fost chemat să devină un fiu de proroc, adică ucenicul lui Elisei, Biblia zice, el avea jobul lui. Era agricultor, dar a lăsat totul ca să-l urmeze pe Elie. Și vedem în Scriptura, probabil, și ceilalți fii a prorocilor erau mulți dintre ei în această situație. Au lăsat totul pentru a se consacra total în slujba lui Dumnezeu. Deci nu este oricine, nu este mulțimea. Ca să-ți fac o paralelă, dacă mergem în Noul Testament, vedem clar, erau mulțimile, într-o parte, și erau ucenici. Diferența între ucenici și mulțimile, deși și ucenici mergeau după Iisus,
Și mulțimile a fost contextul de mergeau după Iisus, dar diferența cu ucenici a fost următoare. Noi am lăsat totul pentru a te urma. Deci nu este totul a urma. Care este gradul de consacrare? Am lăsat totul. Asta sunt fii prorocilor. Și în oala astfel de oameni s-a găsit moartea. Continuăm mâine. Mă opresc aici astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze. Nici n-am citit textul, dar mâine chiar încep cu textul. Que Dieu te bénisse.